Datorită mijloacelor de transport în comun extraordinar de bine puse la punct în zonă, poți ajunge în doar 15 minute în mijlocul capitalei sau o oră și 20 de minute la munte, la aer curat. Îți prezint acum un apartament de 3 camere, amplasat la etajul 3 din 4, care se vinde cu un loc de parcare inclus în preț. Apartamentul dispune de o suprafață generoasă de 94 de metri pătrați. Acesta este dormitorul matrimonial, cu o suprafață utilă de 18 metri pătrați și cu baie proprie. Livingul, extraordinar de luminos, are o suprafață de 20 de metri pătrați. Alături este bucătăria închisă. Fiecare dormitor are propria baie. Apartamentul dispune și de această terasă generoasă de 11 metri pătrați, ideală pentru a-ți crea propriul tău colț de relaxare. Te aștept la vizionare!